Am revenit la 1.40-140, istoria locomotivelor reșițene, într-o formulă puțin schimbată, cu un nou invitat. Nu am mers foarte departe de subiectul nostru, pentru că, așa cum invitatul nostru, primul nostru invitat a avut o legătură cu Muzeul de Locomotive din Reșița, actualul invitat are de asemenea legătură, exact cum avem în mai mare sau în măsură cam toți cei care am participat la această serie de emisiuni dedicate locomotivelor reșițene. Îi spun bine ați venit, doamna Ada Cruceanu Chisăliță. Bine v-am regăsit. La emisiunea noastră care precede, hai să spunem, evenimentul de duminică. Eveniment despre care nu vom intra foarte în detaliu, nu neapărat din secretomanie, ci pentru că, în mod normal, o mică surpriză tot trebuie să fie și să vedem ce se va întâmpla. Am ajuns oarecum aproape de finalul unei prime părți a acestui proiect. Unde ne aflăm acum? Putem face o scurtă radiografie a momentului? Chiar dacă nu va fi una cu un caracter de bilanț, fie el și provizoriu, eu cred că această primă etapă a proiectului Muzeului de Locomotive cu Abur Reșița, sub egida fundației care poartă numele celebru al uzinelor de fier și domeniilor Reșița, are de arătat lumii, sigur, în data de 16, dar și mai încolo, ceea ce s-a putut face in situ, ceea ce s-a putut face pe actuala componentă și actualul amplasament al muzeului, așadar acolo unde toată lumea reșițeană și nu numai știe că se află și prima locomotivă construită la est de Viena, pe teritoriul de astăzi al României, știe de asemenea că sunt așezate 13 dintre locomotivele construite de-a lungul timpului în aceleași uzine reșițene și află de-abia de acum încolo că un număr de 3 locomotive, asupra cărora existau până la acest moment oarece incertitudini, fie de datare, fie de construcție, sunt de fapt de proveniență vieneză și budapestană, dar într-un fel sau altul corespund și producției reșițene, întrucât aici au fost reparate și aici au fost repuse în circulație de aceleași ateliere ale celor care au fabricat locomotive. Iată așadar, un prim pas a fost o certitudine asupra exponatelor, ceea ce înseamnă deja o activitate științifică, să-i spunem, și o activitate corespunzătoare oricărui muzeu care se respectă. Aș spune mai departe că tocmai acest moment a prilejuit și o cosmetizare reală și, de fapt, o intervenție reală și a fundației și a tuturor celor care au sprijinit-o asupra ambientului expozițional. El va avea altă față și, cu siguranță, altă atractivitate. Și nu în ultimul rând, faptul că exponatele vor fi însoțite de acum încolo de panouri descriptive, individualizate, spune, iată, o formă primară, poate nu cea mai bună, dar sigur cea mai importantă din punctul de vedere al vizualului, de ghidaj muzeal. Și eu cred că în câteva luni nu se putea face mult mai mult. Nu mai spun că, așa cum știm cu toții, aceasta este fața văzută a icebergului. Cu siguranță lumea află sau bănuiește deja că în spatele acestei activități se află aceea de documentare, care nu este deloc ușoară, aceea de încercare de a autentifica muzeul de acum încolo prin operațiuni care țin de legislația în vigoare și, nu în ultimul rând, aceea de a găsi soluții pentru viitoarea formă de expunere a bazei documentare a muzeului. Eu cred că la câteva luni de activitate este, hai să spunem cu un limbaj de fier, să nu spunem de lemn acum, un bilanț pozitiv. Într-adevăr, în această perioadă trecută de la începutul părții văzute a proiectului, această
parte de cosmetizare a parcului în care se află locomotivele. I-am spus acum parc, nu am mai zis nici expoziție, nici muzeu. S-a făcut într-adevăr foarte mult, luând în considerare și faptul că a fost o vară toridă. Timpul foarte scurt, plus în afară de aceasta și perioada de concedii. Lucrurile oricum încep să meargă spre partea finală. Suntem oarecum pe ultima 100 de metri cu pregătirile. V-am spus că nu intrăm în foarte multe detalii despre festivitate, despre evenimentul 140. Iată, am folosit aceeași formulă și în cadrul emisiunilor și în cadrul evenimentului, pentru că, în fond, cred că e singurul lucru de unică folosință. Până la 1,50, 150. Da, până la 1,50, 150. Va trebui să punem deoparte formularea, dar până atunci să sperăm că lucrurile o să arate cu totul altfel, mult mai așezate și mult mai diversificate chiar. Totuși folosesc ocazia de a mai spune încă o dată ceea ce am început deja, să transmitem prin presă și să facem și o invitație telespectatorilor noștri de a fi alături de noi, de a participa la această festivitate care va avea loc duminică 16 septembrie la ora 16 în Muzeul de Locomotive cu Abur. Am mai găsit încă o semnificație pentru 16 locomotive. Așa. Când, fără îndoială, prezența cea mai interesantă și mai ales sub aspect simbolic va reprezenta sosirea trenului regal tras de o locomotivă fabricată la Reșița și, important amănunt, o locomotivă funcțională. Lucru important care, cel puțin din câte știu eu, de prin anii 80 nu s-a mai văzut la Reșița. După știința mea, nici în anii 80 nu s-a văzut în această componență cu locomotivă. În această componență, sigur, nu. Da, dar sigur trenul regal, la vremea respectivă era trenul prezidențial, nu? Sau nici nu știu cum se numea atunci, a mai trecut prin Reșița. Important este într-adevăr acum că el vine tras de locomotivă din seria aceea foarte importantă, 230, o serie care, să desvăluim așa un mic secret tehnic, a suportat la Reșița câteva modificări de tip inovativ, care au făcut-o să fie locomotivă foarte puternică și să se înscrie foarte ușor în foarte multele probleme de traseu diferit sau diferențiat pe teritoriul României și nu numai. Așadar, locomotiva reșițeană tractează acest tren și cred că va fi într-adevăr surpriza, acum nu mai este o surpriză, va fi un moment emoționant pentru toți cei care vor participa și cred că întreaga Reșiță se pregătește să participe la un asemenea eveniment. Nu e de aici de acolo să-ți vină acasă o locomotivă care în plus este și clasată în patrimoniul național la categoria tezaur, așa cum vor fi cu siguranță toate cele 16 exponate ale muzeului actual. Revenim asupra acestui amănunt. Deși l-am mai atins de câteva ori, prin ce este diferită o locomotivă clasată de una, să spunem, oarecare sau neclasată? Sigur, niciuna, cel puțin la categoria locomotivelor cu abur, niciuna nu mai este oarecare, dată fiind și vechimea, dată fiind și imposibilitatea actuală de a mai construi așa ceva, producția de acest gen oprindu-se undeva în a doua jumătate a secolului al XX-lea. O locomotivă clasată, deci căreia i s-a făcut o fișă extrem de amănunțită a componentelor tehnice, a modului în care a fost construită, a modului și a poveștii care a dus la construcția ei sau a poveștilor care au însoțit evoluția ei de-a lungul timpului, primește
vrând, nevrând, dar sigur vrând, un plus de valoare și sentimentală pe de-o parte, dar un plus de valoare științifică și este, prin legislația, nu numai românească, legislația europeană și mondială, apărată în fața intemperiilor care pot apărea oricând și nu se știe de unde pot apărea. Ori, iată că suntem, sau Muzeul de Locomotive cu Abur Reșița, odată clasat ca monument istoric, va trece de acum în etapa ulterioară, în etapa importantă, sau tot atât de importantă ca și categoria de monument istoric, de clasare a fiecărei piese. Locomotiva 230, 128, 230, seria 230, din care așadar există un exponat în muzeu, sau după știința mea, constituie pentru întreaga Europa o serie clasificabilă în categoria tezaur, dacă piesa respectivă, sigur, nu este deteriorată foarte tare. Da, acum chiar îmi aminteam vis-a-vis de discuțiile legate de trenul regal, care la un moment dat, într-adevăr, a fost tren prezidențial. Într-adevăr, lumea, reșițenii în principal, sunt foarte curioși. La un moment dat au început să facă tot felul de construcții plecând de la această formulare și am tot fost sunat pentru o informație foarte fierbinte dacă vine regele la Reșița. Am zis, dar de unde e informația? Deci se vorbește. Am încercat să aflu de unde se vorbește, pentru că sunt două aspecte. Într-adevăr, fiind un astfel de eveniment, se fac invitații la cel mai înalt nivel. Doi, probabil informația a început să ia această formă de la trenul regal și pe principiul telefonului fără fir, așa. Normal că am replicat ce ar fi fost dacă aș fi anunțat că vine trenul prezidențial. Ar fi înțeles toată lumea că vine președintele. Răspunsul chiar și la acest, să spunem deocamdată, zvon, răspunsul normal este, într-adevăr, invitații s-au făcut la cel mai înalt nivel, dar este firesc să nu începi să te lauzi cu invitațiile pe care le-ai făcut, invitațiile fiind eventual o intenție, ci eventual să anunți pe cei care într-adevăr vor veni și vor fi aici. Acest lucru, bineînțeles că îl vom face, dar mult mai aproape de momentul 140-140, când lista invitațiilor de marcă va fi finalizată și nu doar la nivel de zvon. Evident că la modul acesta putem anunța o listă întreagă, dar probabil cred că ar fi dezamăgiți și reșițenii dacă s-ar întâmpla, să nu vină cei pe care i-ar dori ei să-i vadă sau așa, și pentru organizatori cu atât mai puțin. Pentru că în final important nu este, deși trebuie să o recunoaștem în practica noastră din ultimii 20 de ani, practica noastră românească la modul general, s-a făcut carieră și cu intențiile pe care le afișăm, dar nu apucăm să le mai ducem la bun sfârșit. Așa că, în final, da, o să avem invitați, dar îi vom vedea la momentul potrivit. Și de aceea am și insistat că e important, în final, cel mai important invitat, să spunem, chit că e sub ghilimele, pentru că e impersonal totuși, este această locomotivă, așa, care va trage o parte a trenului regal și care se va întâlni, iată, cu locul în care a fost creată. Sigur, în mod simbolic și nu numai, cred că reșițenii sunt doritori să vadă asemenea momente de excepție,
dar sunt și oameni foarte serioși care știu că momentele de excepție sunt precedate de multă muncă, lor le urmează tot atât de multă muncă și dacă numai spectacolul este cel pe care îl așteptăm, n-am făcut nimic. Sunt convinsă că toți reșițenii așteaptă doar ca o încununare a ceea ce văd deja ca fiind o activitate de la un capăt până la un moment dat dusă, sosirea trenului regal și, să spunem, acest 16, care, iată, este și el simbolic în festivitatea respectivă. Într-adevăr, este practic o încununare a unei munci nevăzute în mare parte, muncă nevăzută care va urma să continue. De fapt, este o prima parte a proiectului care se încheie aici. Ce urmează? Sunt în măsură să cred că, așa, pas cu pas, următorul și cel mai important pas va fi încercarea și reușita fundației de a completa actuala colecție cu ceea ce se mai găsește din seria X sau Y de fabricație a locomotivelor cu abur reșițene și exclusiv reșițene. Nu ar fi exclus, și apropo de ceea ce lumea manifestă ca interes, am fost și eu abordată pe stradă de persoane care își doresc să vadă în acest muzeu și alte componente. Cineva mi-a spus, de ce nu aduceți și o pompă de apă pentru locomotivele cu abur? Am văzut eu una undeva pe linia, pe calea ferată spre Timișoara și stă degeaba. Mi se pare un sprijin pe care îl dă cineva, iată, dezinteresat, sau interesat de valoarea pe care o reprezintă muzeul și de componentele care au făcut viața locomotivei de-a lungul timpului. Și dacă acest pas se va împlini, sigur că nu este foarte ușor să identifici, să aduci și să poți să conservi asemenea exponate în muzeu, celălalt pas, în paralel desfășurându-se, este cel de constituire reală a fondului propriu de documente și de expunere a lui într-un spațiu adecvat, spațiu muzeal, care să permită și vizitatorului interesat ca și turist de un asemenea muzeu, dar și specialistului să se documenteze asupra ceea ce este în construcția reșițeană de locomotive, deosebit de construcția, să spunem, budapestană sau vieneză. Și nu știu dacă este momentul, dar poate că putem lansa de pe acum. Proiectul prevede înspre finalul său, sigur niciodată nu există un final, dar să spunem într-o etapă care încheie această, cum să-i spun, recondiționare a Muzeului de Locomotive Reșițean, prevede constituirea unui centru de studii legat de fabricația de locomotive, în primul rând, sigur de transportul feroviar în linii generale, și eu cred că printr-un asemenea centru, Reșița, nu spun că va fi prima care a inventat așa ceva, sunt câteva facultăți sau specializări în universitățile europene care merg pe acest tip de studiu, dar un centru de cercetare dedicat locomotivei cu abur înseamnă, de fapt, o cercetare a ceea ce înseamnă nu numai Europa, lumea modernă, a ceea ce a însemnat locomotiva cu abur pentru schimbarea feței Europei și a lumii în general, un moment, eu spun, necesar și care ar repune Reșița în contemporaneitatea de acum 200 de ani, să spunem, sau din secolul al XIX-lea, când era firesc integrată în progresul tehnic-industrial al momentului. Da, vom trage acum o primă, să spunem, concluzie a acestui segment de proiect. I-am spus 1.40-140, istoria locomotivelor reșițene. Tot așa am fost întrebat, dar istorie se referă strict la trecut? Nu, iată că această istorie este continuă
istoria poate fi scrisă și fără să vrem o scriem în fiecare zi. Nu se referă doar la vremuri apuțe sau așa cum e vorba sau cum e cazul locomotivelor de o serie de fabricație închisă. Este un subiect care, iată, continuă pe alt nivel, sub o altă formă. Aș mai accentua încă un aspect, pentru că, într-adevăr, este important să sărbătorești vizibil când ai asemenea performanțe tehnice, tehnologice, culturale la un moment dat, dar toate cu măsură. În momentul de față noi nu sărbătorim neapărat, noi chiar celebrăm 140 de ani, în primul rând, de la construcția primei locomotive cu abur în sud-estul Europei, la Reșița, cei 40 de ani de la crearea colecției muzeale din Triaj și, în mai mică măsură, încercăm să punem o piatră de hotar pentru istoria care va curge de acum încolo sub auspiciile Muzeului de Locomotive cu abur Reșița. Aceasta pentru ca să facem pe scurt încă o trecere în revistă a ceea ce vrea să fie 1.40-140. Doamna Ada Chiseliță-Gluceanu, vă mulțumesc pentru participarea la această scurtă trecere în revistă. Dumneavoastră, stimați telespectatori, de asemenea mulțumesc pentru că ne-ați urmărit. Vă așteptăm duminică 16 septembrie la ora 16 în Triaj, la Muzeul de Locomotive cu abur Reșița. Să ne vedem cu bine!